Începe cu un ceas legat de mâna lui, care oricum îmi face minuni ce nu pleacă oricui. oricât ar vrea pe lumea asta, nimeni nu îl trece Benten. Iar când îl vezi chiar o surpriză te poate aștepta. Extraterestru, el apare chiar în fața ta. E spindenager foarte bun, ia orice formă vrea Benten. E mereu pe fază, rezolvă orice caz. El salvează lumea de orice necaz. Nu are frică, este un viteaz. Fiind cel mai tare, luptă fără de răgaz Benten. Băi, cum e posibil, frate? Am dat 10.000 de sabi, dă-te-n pui mei.